angajat șofer de taxi. Da. Vreau să vă întreb, mai e valabil oferta asta, na? Este, da. Am văzut aici că căutați pe schimb de noapte. Eu am văzut oferta pe zi, dar am să vă sun noaptea ca să vedeți că sunt activ și de asta. Nu, e ziua. Ce voce are să mă apăr. Da, vreau să vă întreb, eu am așa vreo 4-5 accidente la activ. Na, am mai lovit vreo 7, 8, 5, 20 de mașini fără să vreau. Dacă... Nu știu câte erau, dar mai bine. Să ne întâlnim undeva la o cafea, știu eu. Pula ai sub-tu? Pula n-am sub-o, dar nu-i târziu niciodată. Dacă ai sub-tu e bine. Da, bă, zic că n-am sub-o. Și Vrei vocea. să mă poate. Undeva Da, să ia nu, întreabă. atât. Am sub-o, am sub și pula, am dat și limbi, le-am făcut de toate. E bine. Șofer de taxi, nu m-am angajat, dar m-am uitat doar dacă nu se intră pe pile și așa. Ai sub-pula. E bine. Hai, pa. Hai să ți-o dau sub mustața aia deasă. Pula, e sub-o, ia uzi. Nu vreau să-l înjur, pula mea, în părul, îl trezi din somn pe el și înjur. Lasă-l măcar să mă jure, el se simte el bine.